seara, dragi prieteni și telespectatori ai postului de televiziune Cluj-AM.ro. E luni și așa cum v-am obișnuit, în fiecare luni seara aveți întâlnire cu Asociația Vivat pe Cluj-AM.ro. În această seară vom vorbi despre violența în familie, dar violența în familie din Statele Unite, adică cum sunt ajutate victimele în familie în Statele Unite, vom afla în această seară. Pentru asta am alături de mine pe doamna profesor emerit Melanie Shepard și cine este dânsa și cum de a ajuns la noi în emisiune o să vă povestim imediat, și pe domnișoara Miriam Bucur, care este studentă la Facultatea de Asistență Socială din cadrul Universității Babeș-Bolyai din Cluj-Napoca. Bună seara și bine v-am găsit bine ați venit la noi în emisiune. Suntem onorați, doamna profesor, că ați venit la noi în emisiune, că ați acceptat invitația noastră. We are honored that you accepted our invitation and you came here to talk with us. Suntem curioși să aflăm cum sunt ajutate victimele violenței în familie în Statele Unite. We are interested in finding out how the victims of domestic violence are helped there in United States of America. Pentru că noi știm că Statele Unite au fost printre primele state care au luat atitudine împotriva acestui fenomen. Because we know that the United States are the first one to address and to do something to fight for the rights of the women that are suffering from domestic violence. Și pentru început aș dori să ne spuneți cine sunteți de fapt, doamna profesor, doctor Melanie Shepard. Am vrea să vă prezentați ca să vă cunoască și cei care ne urmăresc. Firstly, we would like to know a little more about you and to present yourself. Well, my name is Melanie Shepard, and I'm an emeritus professor at the University of Minnesota Duluth, where I taught for about 31 years, and I still teach there some of the time. I also, right now, I'm a Fulbright scholar at Babeș-Bolyai University in the School of Social Work and Sociology. Numele meu este Melanie Shepard. Am lucrat timp de 30 de ani în domeniul asistenței sociale. Am fost profesor, adică sunt în continuare un profesor emerit în Duluth, Minnesota, din Statele Unite ale Americii, și am venit aici printr-un program Fulbright, într-un schimb de experiențe, și predau unor studenți de la Facultatea de Asistență Socială Babeș-Bolyai din anul 2 de facultate. The Fulbright Scholars are, it's a cultural or educational exchange started in the United States in the 1940s, and it allows scholars and students from the United States to come and visit other countries and teach and do research. Acest program Fulbright este un schimb de experiențe în care studenții pot să meargă în alte țări cu ajutorul unor burse, și chiar și profesori pot să meargă și să predea în anumite universități din lume. De aceea doamna a venit în România. And students and faculty from other countries such as Romania can also receive scholarships to come to the United States. De asemenea, și studenți din România pot să primească asemenea burse și să vină și ei în Statele Unite sau în alte țări. So during my career, I had the opportunity to work in Duluth with the Domestic Abuse Intervention Project, where I did research, and I also worked with, helped facilitate groups. În Duluth a putut să lucreze ca și asistent social. Timp de mai mulți ani a făcut multe cercetări despre violența domestică și a
ajutat la înființarea anumitor grupuri. I don't know what you call them. Work with support groups and Cu grupuri yeah. de suport. Yeah. De ce violența domestică? De ce ați ales Why did acesta? you choose this domain, domestic violence, and not another one? Well, I started in social work, working in child welfare, and also doing counseling. La început a lucrat în domeniul protecției copilului și a făcut consiliere. And I found that many of the women that I worked with in those different kinds of jobs had experienced domestic violence. Și a descoperit că multe femei cu care a avut legătură au experimentat violență în cadrul familiei. So then when I went to work on my doctoral degree, I had the opportunity to meet with Ellen Pence, who was working in Duluth and creating a new approach to address domestic violence. Atunci când își scria doctoratul, s-a întâlnit cu această doamnă care se ocupa cu lărgirea acestui domeniu al violenței domestice și intervenții în acest domeniu. And so because they were looking for someone to do more research and evaluation, I got involved with doing that as part of my doctoral dissertation. Și deoarece doreau să înceapă anumite cercetări despre acest fenomen, atunci a început să intre și ea în conjunctura aceasta și să participe ea însăși la cercetări. And because Duluth was such an innovative place, it was leading the way in a lot of what was happening in domestic violence in the United States in the 1980s, and so I got involved with working on that. Și deoarece în Duluth, în 1980, au început să se miște oarecum lucrurile în legătură cu acest domeniu, oamenii să fie mai interesați de combaterea discriminării și a violenței în cadrul familiei, atunci a început și ea să lucreze și să implice mai mult în această zonă. A fost greu? It was hard. It was hard. A fost un domeniu nou și... It was a new domain. It was yes. I mean, it's challenging. It's challenging work, and there's always more to be done. Totdeauna este o provocare și tot timpul apar alte lucruri noi care trebuie rezolvate și găsite soluții noi. Ce este modelul Duluth? Am auzit de acest model și am vrea să ne povestiți mai multe despre el. What is the Duluth model? We heard about it and we want to know a little more about it. The Duluth model was started in the 1980s by advocates working with community leaders to develop a coordinated community response to address domestic violence. Acest program, adică acest model Duluth, s-a început în jurul dorinței de a face un răspuns comunitar și de a implica fiecare parte a comunității din perspectivă legală, poliția. Community leaders came together, particularly in the criminal justice system, and said they agreed on some certain philosophy. One was that the community should be responsible for addressing domestic violence, not the victim. Și atunci chiar și sistemul judiciar a început să se gândească faptul că comunitatea trebuie să răspundă și să desfășoare anumite activități pentru a întâmpina victimele și nu victimele trebuie să găsească anumite răspunsuri și anumite soluții singuri pentru a scăpa din acea relație. E interesant punctul ăsta de vedere. This is interesting. This point of view. And the other is that there should be emphasis on victim safety, so whatever intervention is done should emphasize keeping victims safe. Și un alt lucru este importanța menținerii siguranței a victimei și nu doar de a interveni și de a ajuta și atât, ci și protecția persoanei respective.
And then another piece is that abusers should be held accountable for their actions. So the community should hold abusers accountable for their behavior. Și de asemenea faptul că agresorii trebuie să răspundă de faptele lor și trebuie întotdeauna să fie luată la răspundere în fața legii. So there is a common belief that it's a social problem the community should address, and it's not just the fault of the victim. Și atunci el s-a gândit că este mai mult o soluție comunitară și nu e oarecum o problemă a comunității și nu e doar o problemă a victimei. Nu victima trebuie să se ocupere singură. Aș vrea să vă întreb, cum a primit comunitatea aceste propuneri? She likes to ask, how did the community respond to this? Well, it took a lot of work by leaders, advocates, domestic violence advocates, to sit down and talk to the police and talk to the courts and talk to judges and try to work with them to come to common agreement. And Duluth is a small city, so it was a good opportunity where it wasn't too big, where you couldn't kind of get people together and really talk this over. And we also had some good leaders. Alan Pence was a very influential leader and very able to talk with people and negotiate with them. Ar fi putut să fie oarecum o problemă. Well, we had leaders that helped get people together and organize people, I guess is what we would say. Okay, so avem anumiți lideri, cum ar fi doamna Penn, care a fost un punct forte și a vorbit și a început să vorbească cu judecătorii, cu tribunalul, apoi cu poliția și să pornească oarecum demersurile ca să găsească acest răspuns comunitar. Și cum Duluth este un oraș mai mic, s-a putut face lucrul acesta. Chiar a fost un succes. They also tried things out. For example, with the police, they wanted them to arrest, arrest abusers. And sometimes they didn't want to get involved, and so they said, well, if you try it out and have a policy where the police were required to arrest, if they could see evidence that an assault had occurred, they were required to arrest rather than asking the woman to go down and file a complaint. Și atunci s-au gândit cum să se implice poliția și cum trebuie să răspundă apelului victimei și cum trebuie să mandatory arrest, arestul mandator. Deci, cum să gestioneze arestarea? Cum să gestioneze arestarea agresorului? And when they had the police try it out, the police found out that it worked. They were afraid that it would cause more problems, but they found out that it worked okay. So then they decided to keep doing it. Au văzut faptul că felul lor de abordare a fost unul cu succes și atunci au continuat mai departe. Oare ne-ar putea spune care ar fi felul ăsta de abordare? Could you say this approach? What it was? We didn't understood before. What's the approach? The mandatory arrest. So that Duluth was one of the first cities to have a mandatory arrest policy, so that the police, instead of going in and deciding, well, maybe I'll make an arrest, maybe I won't make an arrest, if they could see that an injury had occurred, that they were required to make an arrest, not just say go walk around the block or calm down.
abordare, faptul că polițiștii trebuie să aresteze victima, nu victima. Trebuie să aresteze agresorul dacă sunt răni vizibile asupra victimei și nu doar să calmeze situația și să lase pe agresor să se plimbe în jurul cartierului ca să se relaxeze, să-și revină, ci era obligație să-i aresteze. Și atunci chiar am văzut că e un succes lucrul ăsta. Felicitări! Noi încercăm, da. La noi nu se pun astfel, nu se întâmplă acest lucru. Dacă o femeie este bătută, este scoasă ea din casă și agresorul rămâne. Congratulations! We just take the victim out of the house and the aggressors remain at the house, so they are not arrested. Este un model pe care ar trebui să-l urmăm și noi. It's a model that we should follow as well. Poftim mai departe, spuneți-ne că deci ați ajuns la implementarea lucru cu poliția. Apoi? You can go on. What there was more? Well, the Duluth model also involves the different parts of the criminal justice system developing policies around domestic violence to make the system work better. S-au gândit la dezvoltarea anumitor politici în jurul violenței domestice care să ajute victima. Am o întrebare pentru prima parte, pentru cea cu poliția. Există ceva lege care permite polițiștilor să aresteze în cazul în care sunt semnele vizibile? She asked if there is a law that where it says that the policemen are obligated to arrest the aggressor. But you said before. It depends on it depends upon the city and state that you live in. So some states have a law that they are required to make the arrest if they can see that, if they have evidence that an assault has occurred. And other places encourage them to make an arrest, but they don't require them to in every situation. So it depends upon where you live, exactly what they do. And it doesn't always work the way we want it to work, of course. Așadar, este o lege, însă fiecare stat poate să este diferit. În unele state este încurajat polițistul să facă arestări în cazul în care victima arată semne de violență. În unele state chiar este o obligație, însă fiecare situație e diferită și... And part of the Duluth model also encouraged the prosecutors to prosecute the cases, because if the police make an arrest and then they don't prosecute the case and then the judges don't sentence them, it doesn't work. So we needed to have all these pieces working together, and we also needed, the judges needed to have, well, I'll let you interpret that first. De asemenea, în modelul Duluth este nevoie ca și procuratura să-și facă partea, deoarece este în zadar dacă agresorul este arestat, dar apoi e liberat și nu condamnat oarecum la o anumită... Și procuratura se sesizează din oficiu sau la plângerea prealabilă a victimei? The prosecution is made by the victim choice or the... Well, the prosecutor can decide if it's a strong enough case, and the prosecutor could choose to prosecute without the victim wanting them to prosecute. Most people argue it should be up to the victim whether or not to prosecute, but
the prosecutors can make a decision, whether or not they feel like they need to go ahead and prosecute the case. Because an arrest has been made and a crime has been committed. Da, asta în cazurile grave. Sunt situații la noi în care victima este bătută, în schimb, dacă nu depune plângere la poliție, însă nu începe urmărirea penală. Deci agresorul nu este pedepsit. Fără acea plângere la poliție nu se poate face nimic. Unfortunately, in our country, if the victim doesn't file a complaint against the aggressor remains, even if she has marks of beatings over her. So. Yes, and we found that in the United States didn't work very well, because when you're really afraid of being assaulted, it's hard to go down to the police station and file a report. That's a very scary thing to do. And so what was happening was that women would not do that very often. And then when they did it, the prosecutors would not see enough evidence because they wouldn't have a good police report. And so the whole system kind of broke down, rather than the community saying it's our responsibility, the police should make the arrest. De aceea, cu ajutorul acestui model, s-a putut ajunge ca victima să fie apărată în fața legii, deoarece, la fel ca la noi, victimele de multe ori le era frică să depună o plângere în fața agresorului și până se hotărea și chiar depunea această plângere, poate nu erau destule dovezi și raportul poliției era insuficient. Și acum, când toate părțile lucrează împreună, e mai bine. Deci să înțelegem că există o conlucrare între poliție, procuratură și tribunal. Deci e un lucru pe care ar trebui să-l urmăm și noi. So it's a good thing that the law, the court and the prosecutors and the police work together. Yes. So we need to follow. Și rolul unei organizații, unui ONG care ajută astfel de femei, care este în toată? And what is the role of an ONG, non-governmental organization? Well, in Duluth, they work with the domestic violence victims, and the Domestic Abuse Intervention Project is an organization that tries to work with all the systems, all the professionals, the judges, the police, the courts, the counseling agencies, and tries to work with them to make sure the system's working right. So they also keep track of cases as well, to make sure that it's working the way it should. Au o parte foarte importantă, ONG-urile, deoarece ei supervizează sau oarecum au anumite evaluări asupra felului în care sistemele răspund la aceste cazuri de violență domestică și ei țin... Deci ei urmăresc fiecare caz și felul în care e amploare. And there's another NGO that provides the shelter for women and provides support and helps them get restraining orders, and so that's another NGO that does that. Și de asemenea mai este un alt ONG care oferă servicii precum adăposturi, consiliere și advocates. Ei au o formă de asistare a victimelor pe parcursul plângerii, depunerii plângerilor și încercarea să primească un ordin de restricție. E interesant. E interesant totuși felul care este abordat. Cred că ar trebui să implementăm și noi acest model în România. This approach is very good. We should implement it. Așteptăm. Well, the Duluth model is also sometimes used to refer to there's a curriculum developed by Ellen Pence and Michael Paymar
for groups for men who batter. So it's an education program. Este chiar și un grup destinat și un serviciu destinat agresorilor, tot organizat de această femeie, Pam. So they developed the curriculum, and so the judges they can order men to attend groups, and then they go through these group sessions, and they learn about using domestic violence as a tool of power and control. So the focus is on power and control, and they educate them about domestic violence and how they use it, and try to work with them to change. Există în lege obligația agresorului de a participa la aceste sesiuni, de educare a lor despre controlul și puterea mânie și a violenței și... Din nou, asta ar trebui și la noi, în lege, să stipulăm acest lucru. Facem o paralelă, da? La noi agresorii nu se întâmplă nimic cu ei. Deci nu sunt obligați de lege să facă consiliere, să participe la ședințe de psihologie, ședințe cu psihologii, deci nu sunt obligați la nimic. Here in Romania, the aggressors are made, we make nothing with them, not even there are problems with arresting them, but here we don't, the law doesn't stipulate something like they need to go to counseling and group support. Like. Yes, and so we have those programs in the United States. They don't fix the whole problem. I mean, a lot of men don't change. Some men do, and so some people say, well, it doesn't really work, but it does work for some. It's not perfect. Și acest sistem nu este perfect, acest model din Duluth, dar mulți dintre agresori ajung să se schimbe și chiar este un rezultat pozitiv pe baza acestui model. Deci este de aplicat. We can apply it, so it's good, it's for the best. Mai cuprinde ceva acest model sau? There is something more about this model. I think that's mainly it. I mean, it's an important part is that you need to have services for victims too in the community, because you don't want to arrest men and then have there no safe place for the women to go if the man goes to jail for a little while, and if the woman can't leave and have a safe shelter, it's not, she needs to be able to have support and help. So you need to have all those pieces if you're going to do a good job of it. Ea a spus faptul că e nevoie de fiecare lucru pe care l-am discutat acum despre acest model de lut, pentru ca victima să fie salvată din situația ei și fiecare, degeaba agresorul este arestat dacă nu există un adăpost și servicii pentru ele, pentru siguranța lor. În momentul în care agresorul este arestat, victima este dusă în adăpost? Right in the moment when the aggressor is arrested, the victim is taken to a shelter, or well, they give the information to the victim about shelter, and so that she knows that that's available to her, and they may also give her a ride to the shelter, but she doesn't have to go to the shelter, so it's up to her to decide, is this something I need to do? So if they take him away, a lot of times he might just go and spend overnight in jail before he later goes to court. So she has to decide, do I feel safe here, or do I have family I can go to, or friends, or do I want to go to a shelter, or do I feel okay staying here? And it's really up to her to make that decision based on knowing her own situation. Și ordinul de protecție vis-a-vis de victimă, în cât timp se judecă? And the restraining order, how long does it take to from when you file a restraining order until you get it? I am not sure. I mean, you can get an initial one very quickly, in a couple weeks, like a temporary one.
and that will give you protection, and then you go to court later to get it spelled out in more detail what the conditions are. And I'm not sure how long that takes. But you can go fairly quickly in a couple weeks and get one to give you some immediate safety. Poți să iei, să primești oarecum în câteva săptămâni un precursor al ordinului de restricție, nu chiar actul oficial. Și cât durează un ordin de protecție? Care e perioada maximă? A spus că nu, despre durata aceasta nu știe exact, dar în câteva săptămâni să primești noi am reușit în România să ajungem la obligarea în 72 de ore, maxim 70 de ore și 2 de ore să se pronunțe ordinul de protecție. Here in Romania, we succeeded to get this restraining order in maximum 72 hours in the law. So that's good. Pe durată maximă de 6 luni. But for a period of 6 months, that restraining order. Cum este percepută de oamenii de rând, de societatea civilă, ar veni violența domestică? Este recunoscută, este ascunsă, este un tabu? How does the society perceive domestic violence? It's a taboo subject, or it's out in the open? It's known by the people, or? It's known by the people. It's, I think over time there's been a lot of work done to create awareness about it. And so it is something that the public knows about and is fairly educated about. But there is still a fair amount there is still victim blaming too. You know, that people are aware of the problem, they recognize it, but there's different opinions. S-au făcut multe programe de informare și atunci societatea cunoaște acest fenomen și de amploarea lui, însă de multe ori victima este acuzată, deoarece de multe ori victima se întoarce la agresor. E un fenomen. Da, e un fenomen. E un fenomen. Victima se întoarce la agresor până într-o zi, când nu se mai întoarce. Când e pregătită să plece, da. Societatea cum așa înțelege. Doamna Melanie, ce învățați pe tinerii noștri din România acum? What was your implication in here in Romania? What did you teach your students? Well, maybe you should answer that question. I taught a course in domestic violence, and we covered things like understanding what it is, learning about domestic violence as a tool for power control. So we learned about all the different ways someone can be abused, you know, there's not just the physical violence, but, and that makes it really powerful, but there's also isolation, cutting her off from money, using the children, threatening, intimidation. So we learned about both psychological abuse and physical and sexual abuse. Studenții au învățat despre faptul că violența domestică este un fenomen, care este cauza, unele dintre cauzele acestui fenomen, care sunt implicațiile și cum arată, ce forme are. Ea nu este doar violență fizică, ci și emoțională și sexuală și implică o are mare de cauze și efecte. And we learned about some theories about why there is domestic violence. Am învățat despre câteva teorii despre de ce există violența domestică.
We learned about some of the services that we're talking about here at Coordinated Community Response. Am vorbit despre unele servicii despre care am discutat acum. Le-ați vorbit studenților noștri despre acest model? Did you talk about this model Duluth? Yes, we did. We talked about the Duluth model. Și vom avea oameni care vor ști ce înseamnă și se vor grăbi să și facă ceva pe acest domeniu. So now we have students that know about this and they can hurry to implement these things because they are good and of help. So Dacă mai aveți ceva de adăugat, dacă aveți ceva de transmis celor care ne urmăresc. if you want something to add or you want to say something to the public. Well, I very much enjoyed my time in Romania. I think it's really important that Romania has I think you have some good policies and legislation you put into place, but there's a need for more services. You know, for example, shelter for women. My sense is there needs to be many more shelters for women because I live in a much smaller town than Cluj, and we have a pretty large shelter and a lot of support there. And so I'd like to see Romania have more shelters for women. Mi-a plăcut foarte mult faptul că am venit în România și am văzut că este legislație care luptă împotriva violenței domestice și am văzut multe servicii oferite, însă este nevoie de mai multe adăposturi acordate femeilor care suferă de aceste abuzuri și în Duluth este un oraș mult mai mic ca și Cluj și sunt mai multe adăposturi. Curiozitate, ce populație are Duluth-ul? Curiosity, what is the population of Duluth? The number, approximately. It's about 90,000 people. So, și câte adăposturi? how many shelters? Well, we have one, but it could be bigger, but it's a nice shelter. Deci, oricum, la 9.000 de persoane, un adăpost e. La noi, la 200... La cât suntem în Cluj, avem un singur, da? Yeah, we have only one shelter in Cluj. Și cu o capacitate de maxim 8 locuri. And just 8 places in Yes. Dar victimele sunt ajutate și noi vă mulțumim că sunteți aici și că ne-ați explicat acest model Duluth. Eu aș vrea să vorbesc mai mult și să fac și pe cei din alte organizații să țină cont de acest model și să lucrăm, poate vom face ceva asemănător și la noi. We are thankful for you that you came here and you talked to us about this Duluth model, and maybe we can establish it here in Romania, so it will be Pentru că great. legi avem, problema e cum se aplică acestea. Because we have laws, but it's the problem how we apply them. Noi vă mulțumim mult pentru că ni le-ați adus și ne-ați vorbit de el. We thank you very much. Thank you. This is an honor. Thank you. Emisiunea noastră este pe sfârșit. Dacă, Miriam, tu vrei să le transmiți ceva celor care ne urmăresc? Nu m-am gândit înainte, dar o să spun faptul că vă mulțumesc atât dumneavoastră cât și thank you, teacher. A fost un ajutor mare pentru mine faptul că a venit doamna profesor aici și ne-a oferit acest curs. Din păcate, la noi, în asistența socială, nu există un astfel de curs, deci nu avem un profesor care să fie din România, care să poată să predea acest curs. Asta știu în Cluj, nu știu în alte orașe. E bine, e așa. Și mă bucur tare mult faptul că am cunoscut că este un fenomen și ce amploare are și asupra femeii, dar și a copilului. I s-au deschis ochii și e o luptă frumoasă, faptul că putem să-i ajutăm pe cei nevoie și chiar să știm ce nevoi sunt în societate și în comunitate. Eu îmi doresc ca tu să fii învățat de la doamna profesor acest model, să reții acest model Duluth și să te zbați ca să, alături de noi, să putem să-l facem și noi. So she said that I said how grateful I am that you came here and that I heard about this.
So she encouraged me to fight for women and to maybe help with implementing this model in the future. I don't know. Wonderful. Thank you. Thank you. Thank you, thank you. And emisiunea noastră este la sfârșit. Noi vă mulțumim că ați fost alături de noi. Sper că informațiile pe care le-ați primit în această seară să vă fie de folos și să vă pună pe gânduri. Trebuie să facem și noi ceva, în așa fel încât să funcționeze întregul sistem, în așa fel încât femeile, victimele violenței în familie să se simtă în siguranță și să fie apărate. Vă mulțumim și până săptămâna viitoare, stați cu ochii pe cluj-am.ro. La revedere!